Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre capacitatea psihopatiei, respectiv narcisicul și psihopatul, chiar și histrionicul, de a mima. Pentru că mă întreba cineva, nu de mult, cum reușesc ei să fie atât de carismatici, cum reușesc ei să păcălească oameni, femei și bărbați, care nu sunt lipsiți de educație, nu sunt lipsiți de informații sau de cunoștințe și totuși reușesc să-i păcălească. Da, se întâmplă și deși au existat foarte multe dezbateri pe acest subiect, putem evidenția faptul că, deși există informații, există cunoaștere, vulnerabilitățile umane nu lipsesc din oameni, chiar dacă au informație. Vulnerabilități, mă refer la ce am discutat într-o ediție anterioară când făceam diferența dintre sensibilitate și vulnerabilitate. Respectiv, vulnerabilitățile sunt cele care pot fi accesate cu triggeri. Ei bine, triggerul este doar un simptom al unei vulnerabilități, este doar o cale de acces către vulnerabilitate. Vulnerabilitatea s-a creat într-o relație mai mult sau mai puțin toxică, dar în niciun caz sănătoasă. Pentru că toți oamenii avem sensibilități. Toți oamenii suntem impresionați de ceva. Aceasta este calitatea noastră de a fi oameni. Nu este un lucru rău, dimpotrivă chiar. Este ceea ce ne permite să fim adaptabili în societate și să creăm relații. Dar așa cum vă spun dumneavoastră acest lucru acum, este același lucru pe care îl aude și narcisicul și psihopatul. Și ei gândesc un pic diferit. Spun, ok, deci, capacitatea de a fi ca toți oamenii este ceea ce mă face să pot să trăiesc printre ei. Dar eu nu sunt ca toți oamenii. Dar am nevoie de ei și vreau să trăiesc printre ei. Pentru că ei îmi aduc beneficii. Pe de altă parte, eu nu știu să fiu ca ei. Nu pot. Nu asta mi-e firea. Deci nu-mi rămâne decât să mă uit la ei și să fac ce fac și ei. Este un truc. Totodată este o modalitate de supraviețuire. Sunt foarte conștienți de lucrul acesta, de faptul că în mod deliberat, conștient, aleg să mimeze. Pe de altă parte, consideră că nu au de ales. Sunt forțați de toți ceilalți care sunt diferiți să pară că sunt ca ei ca să fie acceptați. Pentru că și narcisicul și psihopatul dezvoltă această idee a fanteziei, îndrăgostirii, mult mai mult decât toate celelalte. Există, bineînțeles, și fantezia omnipotenței și fantezia statutului și a superiorității și așa mai departe. Există mai multe, dar cea mai importantă pentru amândoi, chiar trei, ca să punem și histrionicul, pentru toți trei, fantezia îndrăgostirii, a iubirii, a relației extraordinare, de vis, de film, de poveste, este principala fantezie care le ghidează viața. Narcisicul creează povestea îndrăgostirii de înainte și caută o persoană care se poate plia pe acest rol. Respectiv, persoana potrivită, ideală, este o persoană care
are statut, are putere, dar este foarte supusă și foarte fascinată de el și foarte de acord cu tot ce zice el. Și atunci devine partenerul sau partenera perfectă. Psihopatul este cel care creează povestea în funcție de victimă. Victima trebuie să poată să ofere foarte multe lucruri din punct de vedere financiar și a statutului social, să aibă poziție, să aibă validare, să fie recunoscut ca extraordinar și grozav. Este acel bărbat care preferă o femeie cu putere ca să o bage pe ea în față, dar el să stea să tragă sforile din spate. L-am dat pe el ca exemplu, deși se aplică foarte bine și la femei, femeile care caută bărbați cu putere în mod special ca să poată să stea în spate și să îl ghideze pe el și să obțină beneficiile financiare și de statut din această relație. De obicei, psihopatul, nici femeie, nici bărbat, nu are servici, nu are vreo formă de a se auto-întreține, ci e așa, cu ziua când și când, dar îi place puterea și statutul și în mod special banii și ce mai are persoana respectivă, case, mașini și așa mai departe. Nu, dacă s-ar putea și un avion, ar fi victima ideală. Am glumit. Acum, în România nu prea există oameni care să aibă foarte multe avioane, dar este un exemplu. De aici puteți înțelege dinamica. Histrionicul, că tot am vorbit despre această triadă, histrionicul își creează modelul ideal de partener sau de parteneră și aduce corpuri pe care le pliază peste această imagine. Sau, imaginea este mai importantă, care dintre corpuri acceptă să fie inserată în această imagine. Această imagine mai suferă modificări la histrionic. La narcisic, nu. Psihopatului chiar nu-i pasă. N-are nici cea mai mică relevanță cum arată persoana care îi aduce beneficiile. Importante sunt beneficiile. Și histrionicul se pliază puțin pentru că histrionicul are o imagine foarte clară a ceea ce trebuie să reprezinte persoana victimă, doar că poate suferi mici modificări, dar este mult mai actualizabilă, adică este maleabilă după persoană, dar nu ca să accepte persoana așa cum este, ci fantezia acceptă doar anumite modificări vis-a-vis de corp, vis-a-vis de anumite specificații particulare, dar nu față de poveste și nu față de rolul său. Iar la narcisic lucrurile sunt destul de clare și de evidente, deși își dorește o aliură cât mai atrăgătoare fizic, dar atrăgătoare din punctul de vedere al sexualității către perversitate, se poate mulțumi și în cazul în care a fost foarte rănit de o astfel de prezență, se poate să accepte și ceva mai puțin. Ideea este ca în totalitate prezența persoanei respective să fie validantă pentru el în societate. Adică să-l pună pe el în valoare, el să fie superior, el să fie cel care deține, el să fie cel care primește feedback-ul gratificator. Am făcut această introducere și le-am prezentat pe toate trei, pentru că vorbim despre cum reușește să le păcălească.
După cum ați observat în descrierea pe care am făcut-o, toate aceste 3 tipologii de tulburări de personalitate nu vor orice. Vor persoane cu putere, vor persoane impactante, vor persoane care au realizat ceva în viață ca să poată să atragă, să poată să beneficieze, să-și însușească toată munca celorlalți. Tot ce aparține victimei devine al lor, respectiv sau mai târziu, ulterior, al lui sau al ei. Dobândește prin atașarea la relație, prin convingerea persoanei să fie într-o relație de cuplu din punctul de vedere al victimei. Ca atare, nu sunt persoane care nu au educație, nu sunt persoane care să fie naive, nu sunt persoane care nu sunt trecute prin viață, ci dimpotrivă. Dar tot în aceste condiții tot reușește să le păcălească. O reușește să o facă în 2 feluri. Pe de o parte, prin mimetism, pe de altă parte, prin subjugare. Sunt 2 cuvinte foarte grele, foarte dure. Victimele nici nu simt că se întâmplă acest lucru. Și nu simt pentru că prima etapă, dacă nu-și cunosc intuiția, dacă nu-și ascultă simțurile, pentru că în primul contact există sentimentul de ceva e în neregulă. Există sentimentul de ceva nu merge, ar trebui să plec de aici, ar trebui să renunț, ar trebui să evit. Și totuși ignoră acest lucru. Ignoră acest sentiment, această reacție spontană, din perspectiva faptului că, luând zona rațională, nu găsesc nimic de care să se lege, este doar un sentiment, doar un instinct. Și e cam greu să refuzi un om atât de implicat și de dăruit doar pentru un instinct, nu? Hai să mai stăm și să mai verificăm dacă instinctul a fost corect sau doar mi s-a părut, nu știu ce a fost cu mine. Și bărbații și femeile fac același lucru. Pentru că această triadă a psihopatiei, ca să o numesc așa, niciodată nu alege persoane echilibrate, niciodată nu alege persoane care știu ce vor, care sunt foarte determinate în a obține o viață de calitate, ci sunt persoane care au vulnerabilități manifeste. De exemplu, cu cât mai încăpățânată este o persoană, cu atât mai sugestionabilă este. Cu cât mai intangibilă pare o persoană, cu atât mai sensibilă este. La nivel intuitiv, adaptativ, psihopatia cunoaște acest lucru. Le miroase așa cum miroase sângele în apă un rechin și se duce direct acolo. Din start, persoanele alese sunt persoane care ori sunt într-o perioadă vulnerabilă a vieților, ori au obișnuit să se critique și acum vor să schimbe, să zică ok, până acum am făcut așa, n-a mers sau n-a mers foarte bine, acum hai să încerc să fiu mai altfel. Adică perioade de instabilitate în structurarea eului sau perioade în care au suferit pierdere, au suferit rădări, dezamăgiri și atunci este mult mai ușor de trecut prin toate mecanismele de apărare, prin toate protecțiile. Un om, în mod normal, are mai multe straturi de protecție și atunci când suntem destabilizați sau nu se întâmplă ceva rău sau suntem în incertitudine sau în confuzie sau suferim,
aceste straturi protectoare sunt vulnerabile, nu mai au capacitatea de a face față la o intruziune de genul acesta, pentru că este o intruziune. Și ca atare, prima dată face alegerea pe o vulnerabilitate manifestă, care este prezentă și evidentă. Poate persoana victimă nici nu este conștientă de acest lucru, însă psihopatul și aceste 3 tulburări de personalitate imediat inventariază instinctual această vulnerabilitate și se duc țintă. Odată ce s-au dus țintă și își încearcă norocul, cum se zice pe românește, primul lucru pe care îl fac este să fie într-un comportament total opusul la ceea ce este de obicei. Dacă ați auzit vreodată femeile acelea care spuneau: era atât de calm, de răbdător, de blând, de atent cu mine, când ne-am cunoscut nu aveam ce să-i reproșez, tot ce vroiam și ce spuneam se întâmpla. Și ceea ce simțeam eu și gândeam eu era o prioritate pentru el și ulterior s-a schimbat în polul opus. Dacă ați auzit bărbații care spuneau era atât de dulce și de drăguță și de firavă și de sensibilă la început și era de acord cu tot ce îi spuneam, dacă îi propuneam să facem ceva zicea da, dacă vroiam să petrecem timp împreună era tot timpul disponibilă și așa mai departe. Pentru că ulterior, după ce am scos actele sau ne-am căsătorit, s-a schimbat la polul opus. Este vorba despre perioada de cucerire și seducție. Seducția la narcisic, histrionic și psihopat nu este o seducție cum este la o persoană normală, în care există curiozitatea de a se descoperi unul pe celălalt, de a vedea dacă au puncte în comun, de a se cunoaște per total. Și la aceste 3 tipologii, partea de seducție și de cucerire are în vedere doar acapararea. Și o face în 2 variante. Ori se aruncă cu capul înainte, este intruziv și totul decurge foarte repede. Îndrăgostirea este în aceea zi sau la 2 zile, nu mai pot să trăiesc fără tine, te visez noaptea, îmi doresc să fac copii cu tine și așa mai departe. Repet, de ambele părți. Ori este în polul opus, extrem de permisiv, de calm, de cuminte, de răbdător și de toate acceptant, ca să poată să identifice vulnerabilități, tipologii, dinamică, patternuri. Dar în mod special vulnerabilitățile și triggerii. În aceste 2 modalități de a cuceri, încearcă mai multe variante. Încearcă și o variantă mai agresivă, și una mai intruzivă, și una mai răbdătoare, și una pe repede înainte, și una mai înceată. Le încearcă la nivel subtil, de la o oră la alta, de la o situație la alta, până descoperă patternul care funcționează. Ceea ce vine după această parte a seducției, în care persoana efectiv nu reprezintă o persoană, nu este văzută ca o ființă cu așteptări, dorințe și nevoi, ci toate acestea, așteptările, dorințele și nevoile sunt interogate pentru a se afla cum se compune manipularea. Pe ce principii, cu ce cuvinte, ce se propune, ce se promite, ce se povestește. Pentru că narcisicul nu își inventează o poveste de viață mult diferită față de asta,
În schimb, psihopatul creează un istoric de viață total opus. Narcisicul are tulburări de memorie și ca atare confabulează bucățile pe care nu și le aduce aminte și se gândește că s-ar putea să fi fost așa. Și atunci inventează povești care să țină locul realității în bucățile pe care nu și le aduce aminte, în timp ce psihopatul este foarte conștient de faptul că inventează noi identități ale sale pentru impresionarea victimei și pentru crearea unei anumite imagini asupra sa și totodată planul de scăpare în același timp. În timp ce narcisicul fabulează că această cucerire va fi pentru totdeauna, psihopatul știe sigur că nu va fi pentru totdeauna și ca atare își pregătește și ieșirea încă de la început. După ce le-a inventariat și le-a aflat și așteaptă momentul potrivit ca să le folosească împotriva persoanei victime, începe mimetismul. Țineți minte, dacă ați văzut și ați avut acces cu siguranță la copiii mici, 1 an și 4 ani, cam așa, perioada de vârstă, în care dacă tu te scarpini pe nas, te scarpină și el, dacă tu scoți limba, scoate și el limba, dacă tu râzi, râde și el, dacă tu plângi, plânge și el, se numește mimetism. Ceea ce face această triadă a psihopatiei, a tulburărilor de personalitate în etapa de cucerire, după ce a identificat victima, a făcut seducția, victima și-a dat acordul și începe asedierea, cucerirea, ceea ce face este să mimeze cap-coadă persoana așa cum a văzut-o. Toate acele vulnerabilități, așteptări, dorințe, toate le înghite, metaforic vorbind, psihic, le înghite și le transformă în propria lui identitate. Le preia pe toate. Se transformă, devine ca un accesoriu al persoanei victime pe care vrea să o acapareze, pentru că are nevoie de asta. Asta se întâmplă de persoanele care, deși au educație, au informații, ajung totuși să fie păcălite, introduse în acest cerc vicios al manipulării, introduse în această fantezie absurdă a psihopatiei. Pentru că ei, persoanele cu tulburări de personalitate, își transformă identitatea atât de mult încât devine una cu persoana victimă. Pentru că ei știu și au auzit la filme, au citit în tot felul de cărți și tot felul de materiale că cel mai mult le place oamenilor cu empatie. Și nu doar că le place, scad defensele, nu mai sunt rezistenți, suspicioși, circumspecți atunci când găsesc pe cineva ca ei. Și ca atare se transformă în ei. Se transformă cu totul ca având această similaritate, victima să nu mai observe ce este în neregulă, să nu mai observe lipsa de empatie, să nu mai observe intruziunea, forțarea, graba, cuvintele aruncate aiurea doar ca să fie aruncate numai ca să te zăpăcească de cap. Pur și simplu nu mai vede. Ajunge să creadă, ok, toate lucrurile astea sunt reale, se întâmplă, avem atât de multe lucruri în comun, n-am de ce să mă simt în pericol, sunt confortabilă cu felul în care derulează lucrurile, dar da, poate asta e normal să se întâmple, pur și simplu e mai repede, pentru că
Ne-am găsit unul pe altul. Ne simțim dincolo de cuvinte. Nu avem nevoie să știm istoricul de viață, nu avem nevoie să ne știm vechile relații, ce s-a întâmplat, de ce ne-am despărțit. Nimic nu mai contează, suntem doar noi doi. Aceasta este fantezia pe care o obține prin acest mimetism. Mimetismul merge până la momentul și îl aplică și îl ține constant până la momentul la care victima este sigură. În momentul în care psihopatia, fie el narcisic, psihopat sau histrionic, are certitudinea că victima s-a delăsat complet pe mâinile sale, din vari motive, atunci schimbă foaia. Și atunci trece la proiecție despre care am mai vorbit. Adică, eu sunt bun, datorită mie s-au întâmplat toate lucrurile astea, tu ești cine sunt eu. Într-un fel, dacă stăm să ne gândim, din punctul de vedere al psihopatiei, e oarecum justificat. Desigur, sunt un pic ironic aici, poate chiar mai mult, nu doar un pic. Pentru că psihopatia spune, dacă eu m-am transformat în tine, tu trebuie să te transformi în mine. Pentru că nu este corect că eu să mă transform în tine și tu să fii fericit sau fericită, pentru că eu nu sunt. Eu sunt transformat în ceva ce nu sunt. Ca atare, dacă tot m-am transformat eu în tine și transformându-mă în tine, îți preiau toată viața, toate relațiile, jobul, toate proprietățile, tot ce ai, devin ale mele, deci eu devin tu, nu prea e loc de doi într-unul singur. Ca atare, cine sunt eu trebuie să preiei tu. Și începem cu gaslighting-ul, începem cu îndoiala de sine, începem cu critica, devalorizarea, respingerea, umilirea, denigrarea, totul. Dar întotdeauna victima este obligată să rămână. Pentru că dacă victima nu rămâne, înseamnă că o gândește pe cont propriu, ori dacă victima gândește pe cont propriu, pune în pericol tot planul. Tot ce a fost până atunci. Desigur, din această triadă, doar psihopatul este 100% conștient de ceea ce face. Narcisicul și histrionicul o fac, devin conștienți că o fac doar când sunt supărați. În rest, o fac în numele iubirii și în numele beneficiului comun ca și cuplu. Deși acest beneficiu comun, pe care ei îl numesc beneficiu comun, sună ceva de genul împreună o să realizez foarte multe lucruri. Împreună o să realizez, nu o să realizăm și nu o să realizezi. Nu sună ceva de genul am să te susțin, să-ți atingi obiectivele, voi fi acolo lângă tine orice se întâmplă, nu. Ci împreună o să am șansa de a-mi atinge obiectivele. Adică în permanență tu îmi folosești. Cu o atenție fină la limbajul psihopatiei, este foarte ușor să-ți dai seama rolul în care te pune. Pe de altă parte, este mai mult intuitiv, mai mult îți dai seama, dar în momentul în care confrunți, începe gaslighting-ul și proiecția, nu recunoaște nimic, totul este numai în capul tău și în mod deosebit și special vrei să strici această uniune perfectă. Despre mimetism am vrut să explic,
pentru că mimetismul este extrem de periculos. Este ceea ce ei fac pentru a reuși să scadă defensele, pentru a reuși să păcălească, pentru a amorți spiritul critic și intuiția. Tocmai de aceea există atât de multe cazuri în care atât femeile cât și bărbații s-au păcălit în ceea ce privește o evaluare a parteneriatului posibil. Pentru că au devenit experți. Este ca și cum, nu știu, un copil se uită la o ecuație matematică, i s-a spus cum să o facă și o repete de 50 de ori până iese perfect. Și de fiecare dată când va fi pus să o facă, o va face și mai bine. Pentru că nu există empatia și oamenii nu sunt văzuți ca ființe umane variabile, exact asta se întâmplă. Repetă și repetă același lucru și nu vă gândiți că este o repetiție la 4, 5, 10 relații sau încercări de relații, ci este o repetiție care a început din mica copilărie. Primele exerciții le-a făcut cu părinții. Acolo a fost prima dată când a mințit, când s-a ascuns, când a început să nu-i mai pese și să nu-l mai intereseze absolut nimic și a rămas blocat în acest egoism. Pentru că vorbim despre egoismul care vine din lipsa de empatie, inevitabil și invariabil în zona de psihopatie. Și atunci, dacă a exersat-o încă de la nivelul de copil mic, are avantaj în fața dumneavoastră de o viață întreagă, iar aceste exerciții nu le-a făcut doar în posibilele relații romantice, le-a făcut și cu frații, le-a făcut și cu rudele, le-a făcut și cu șefii, și cu prietenii, și cu colegii de muncă, și cu colegii de la școală, și cu profesorii, cu absolut oricine și cu toată lumea. Ca atare, aviz celor care spun că victimele sunt proaste, ei bine, nu. Nu. Și aviz celor care spun că trebuie să fie ceva în regulă cu tine ca să fii victima unui psihopat, iarăși, nu. Pentru că tocmai asta le place. Tocmai asta caută. Oameni care nu sunt bolnavi. Oameni care nu sunt în neregulă. Pentru că asta vor să învețe, pentru că asta vor să dobândească, pentru că prin relația cu un om care este în regulă, speră să devină și ei în regulă. Și tot ceea ce fac este să-și perfecționeze aceste strategii prin care să pară în regulă. Iar asta este mimetism. Doar mimează din toate punctele de vedere. Niciodată nu-și uită scopul și niciodată nu vor putea dobândi normalitatea. Identitatea lor este formată din toate bucățelele de euri pe care le-au înghițit în acest mecanism de mimetizare. Pot fi sute, dar niciodată nu sunt coerente, nu sunt lipite între ele. Și nu se vor lipi niciodată. Tocmai de aceea, mimetismul este perfecționat în cele mai înalte standarde, la cele mai înalte niveluri. Dar niciodată nu va păcăli intuiția. Și chiar dacă s-a întâmplat să negați acele red flag-uri, da? Semnele de atenție, semnele de exclamare, senzațiile de frică, de teamă, de respingere pe care le-ați avut. La orice moment se poate ieși. Se poate ieși. Nu se poate repara. Nu putem repara pe alții. Ne putem repara doar pe noi.
atât timp cât vrem asta și cât suntem conștienți de ce. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.